Fraților, eu sunt Radu Rusu și astăzi, dacă se poate vedea, voi face un videoclip care voi zice despre tot lore-ul Stud in the Ground. Da, astăzi este un lore destul de lung, nu știu cât o să țină și vreau să vă începem cu începutului. Într-un fel sau altul vreau să vă arăt evoluția jocului și să vedeți și voi de la ce a pornit Stud in the Ground și cum este el în prezent. Da, o să fie un episod destul de mult și un lore destul de mai mare decât oricare care l-am făcut vreodată pe canalul ăsta. Deci dacă vă place ce fac pe canal și vă place munca care o fac pe canalul ăsta, nu uitați de like-ul la fraților și hai să începem de la versiunea începutului. Versiunea 0.0.0. La începutul jocurile mele care le-am făcut, primul joc nu se numea Stud the Ground și se numea No Escape. Și versiunea 0.0 este începutului și o să par acum în fața ecranului cum arăta la început jocul care l-am făcut. Știu, este o porcărie efectiv mare, știu, recunosc, dar 0.0 a fost o versiune care era într-un fel începutului. Știu, n-am ce să zic foarte mult despre această versiune pentru că nu e o versiune lansată, deci următoarea o să fie lansată. Deci, haideți să ne ducem la versiunea 0.0.1. Versiunea aceasta este cea mai importantă versiune care am făcut-o vreodată pe evoluția mea ca creator de conținut și ca persoană care face jocuri și ca IT într-un fel. Nu știu dacă chiar se numește IT dacă faci jocuri, dar într-un fel asta este cea mai importantă versiune. Această versiune este versiunea în care jocul meu este într-un fel lansat și era prima dată că puteai să intri și să te joci în această versiune și știu, dar de data asta nu aveai doar o cameră pătrățoasă care nu puteai să faci nimica, aveai o zonă în care puteai să și ieși. Aveți acum în fața ecranului cum arăta la început. Știu, este destul de sărăcit zona, doar că asta e, n-am ce să faci. Dar hai să ne ducem la următoarea versiune. Versiunea aceasta 0.0.2 este o versiune în care eu am mai pus obiecte în hartă și am mai schimbat textura la hărți și la hartă în principal. Am schimbat-o, am pus un efect în acea cămăruță care erai tu blocat și aveai și o parte care, dacă se poate vedea, e un fel de cameră care nu puteai intra, era baricada de lemnuri și asta era toată versiunea. Știu, sunt micuții schimbări, dar de la orice schimbare micuță se face foarte multe. Deci, hai la următoarea versiune. Această versiune, să vă zic eu așa, este o versiune destul de buguită, dar diferență cu restul versiunilor, această versiune conținea două camere noi, o cameră secretă și o cameră nouă, în care erau niște metrouri, în care acele metrouri am vrut la un moment dat să intri prin ele, dar am zis să nu mă complic foarte mult cu detaliile și această versiune este destul de buguită, v-am zis, nu este cea mai strălucită versiune, e destul de buguită și dat peste cap, dar la următoarea versiune am rezolvat. Hai să ne ducem la trailerul jocului care l-am făcut pe atunci. Trailerul a fost lansat în 23 martie. În acest trailer arată un fel de explozie în Europa și într-un fel tu te afli în Europa și ești obligat, forțat să te duci, să te baricadezi, că dacă nu vei face asta vei fi omorât de bombe.
Pe trailer ne arată harta veche a jocului Stand Underground și ne arată, se vede toată munca care am făcut, tot progresul, zona metroul, da, tot este făcut și într-un fel ne arată că trebuie să apuci această lanternă și să-ți continui drumul în această zonă dubioasă. După aici sunt multe camere care în jocul original există și sunt remasteruite în jocul prezent și aici la începutul jocului aveam o idee să fac și un fel de hobby, dar am renunțat pentru că pe aia este prea enervant, pe aia când moare player. Aici avem peștera în care și acum există în prezent, multe zone de pe joc există și în prezent și sunt într-un fel au primit un fel de remaster. Aici sunt multe zone care sunt din jocul de acum și după jocul ne arată creatura jocului care acesta este Giganticus din jocul prezent. Ultimele două versiuni care vă zic acum de ce sunt ultimele și de ce nu mai continua după 7. Păi să vă explic cel mai ușor. Este că jocul nu știu ce s-a întâmplat, nu mi explic nici acum, nu m-a mai lăsat să fac update-uri în plus. Cum adică dacă intrau vreun player în jocul meu sau o chestie de genul, adică playerul ăla mai putea efectiv să intre în jocul meu și era cumva interzis și nu mai putea să joace. Și de atunci jocul a rămas așa, dacă ați văzut la început, există o zonă de afară și s-a schimbat foarte mult zona de afară, dinăuntru, și am pus foarte multe detalii. Da, ultimele versiuni conținea zona de afară și ultimul conținea o zonă secretă, dar care dispuneai chiar în ea, și după aia am renunțat la acea zonă secretă. Pierderea Stand Underground, acest joc care l-am făcut, a durat, într-un fel, lucrarea a fost, într-un fel să vă zic, pierdută, jocul nu mai putea să fie deloc lansat și de atunci au durat niște luni, ani întregi, nu chiar ani, niște luni întregi, când nu s-a auzit nimic că n-am făcut jocuri și până mi s-a venit nou laptop al lor. Într-un fel, verii mei mi-au dat un laptop de-al lor care nu l-am mai folosit și de atunci am făcut jocul Stuck Underground 2.0. Jocul este, până la anumite versiuni, jocul are câteva nivele, știu, o să fiu destul de repejor, destul de rapid la jocul 2, pentru că jocul 2 o să fiu o lacă mai rapid la partea de jocul 2. Partea de acum care va apare acum în fața ecranului este că nu prea am lucrat pe atunci foarte mult la joc și și dacă vă place povestea până acum și vă place istoria, nu uitați de like-ul ăla și hai să ne ducem la Nu ești singur. Nu ești singur. Acest joculeț mai mult este un fel de vis, care ești în casa ta, te trezești cu un străin la geam și după aia, datorită existenței acelui invidit, acea persoană dubioasă, trebuie să ieși din casă și să te duci la o secție de aproape de poliție ca să anunți poliția că este un dubios la tine pe curte. Și după ce avansezi în tot jocul, acum în prezent, te duci și într-un fel, dacă vă jucați acum jocul ăsta, Nu ești singur, am legat harta din Stand Underground vechiul și pe ăsta noul, adică jocul ăsta Nu ești singur, și am lipit ambele hărți și în acest mod jocul are o legătură. Într-un fel te în nivelul Stand Underground-ul la vechi și te duci la zona de lemne și te teleportează în jocul Stuck Underground 2.0. În versiunea 0.0.8 apare primul personaj misterios. Știu, este doar un robot ruginit și stricat, dar acum în prezent este primit un remaster și pare mai mult animatronic. Dar într-un fel acel robot stricat ruginit este într-un fel primul personaj negativ al jocului și hai să ne ducem la urmă.
Blocată Magazine este altă serie de joc, dar acest joc este mai mult într-un fel reprezintă că ești la locul tău de muncă și te trezești cu aceiași animatronici din jocul precedent, adică Stand the Ground, de data asta se numește Blocată Magazine, nu se mai numește Blocată Maga în pământ. Deci jocul ăsta este într-un fel începutul începutului, într-un fel sau altul. 1.0. Această versiune este versiunea punct la punct de mine. Această versiune este versiunea în care eu am pus jocul acesta la punct complet. Jocul, dacă nu mă înșel, dacă nu, jocul ăsta e golit de bug-uri. Este versiunea care de mult o visez și am ajuns. Jocul este complet pus la punct. Toate jocurile mele, până și nu ești singur acasă, toate această versiune într-un fel reprezintă o avansare a creării mele, a jocurilor, și într-un fel este primul joc care am ajuns la această versiune. Și da, vor mai exista update-uri, dar trebuie să se mai aștepte, pentru că încă mai am nevoie de idei, încă mai am de muncit. Dar da, această versiune este versiunea în care eu am pus tot jocul Stud in the Ground 2.0 la punct. Este jocul bine făcut și nu mai există nicio problemă. Nu ești singur acasă, este un update destul de recent. Cred că acest update care îl vedeți acum în fața ecranului este foarte recent lansat. Și de ce vă întrebați, bă, Radu, de ce ai făcut un update la acest joc? Păi pentru că am văzut că jocul a fost destul de jucat și am cu 70 de oameni care au jucat jocul și am zis, bă, hai să fac un update de ca un fel de vă mulțumesc pentru că mi-ați jucat jocul și am făcut un update. Da, se poate vedea în fața ecranului. Harta veche a fost unită cu cea a Nu ești singur acasă, adică este update-ul cel mare și, să zic așa, ultimul update într-un fel de a mări harta. Da, și ăsta este tot update-ul care l-am făcut. Și când te duci la baricada aia de lemne, acolo se deduci, este un bloc invizibil și te duce în... Cum să vă explic? Să faci jocuri este ceva, poate în prezent și în zilele noastre este ceva foarte greu să faci un joc, sincer, să vă fiu cu voi. Dar ăsta a fost tot lorul, da, și sincer să vă zic, să fac joc, am făcut jocuri, mi-au plăcut, a fost o experiență foarte șmecheră și până la urmă asta e tot, este până la urmă din pasiune făcută, știu eu, din micuțe chestii pot să ajungă la ceva mare. Și cam atât am putut să fac, atât v-am povestit eu din toată povestea jocului, care l-am făcut, toate jocurile mele făcute în prezent. Au fost și altele, doar că am zis să scurtez tot episodul de acele jocuri, oricum nu prea era foarte, nu erau jocuri, nici nu aveam niciodată cu jocul în principal. În fine, dacă v-a plăcut această poveste, dacă vă place jocurile mele și vă place evoluția, o să vă las în descriere toate jocurile care le-am prezentat în acest episod. Și da, dacă v-a plăcut acest episod, eu am fost Radu Rusu și joacă plăcută și v-am lăsat poca.